ist jetzt ein kleines Zentrum, aber nicht schlecht. Nicht schlecht. Hier ist der Luigi, wieder so laden, keine Ahnung. Trecem la trattoria, perché vai deschiși la asta, da? Aici are apă. Mă întorc un pic aici. Îi place la asta, că n-am ce să-i fac. Da, ce faceți? Unde sunteți? Dar ce faceți, mă? Băga mea și vedem că stă după mine. Salve. Da. Da Luigi, ristorante. Da, cred că mă duc să mănânc pizza. Aici e ceva, are magazin, aici e ara. Fructe, legume, țară, țară, aperto. Sunt mai multe magazine aici, că am mai fost la unul cu băieții ăștia de la Immobilien. Și acum mergem aici în centru ăsta alt, unde e o pizzerie. Iar un alt magazin. Și acolo e parc, acolo e... No, frumos. Ce frumos este aici. Foarte frumos. Și aici e un magazin. Și aici are o pizzerie. La Campania, să vedem.